Bebeliușo, dă-mi că aia este a lui mama cu cea să trimită pensia, ne trebuie bani. Of, nu, vină încoace. Cum ne vom duce la Etiopia dacă nu-mi dai pașaportul? Mamă, te rog frumos, oprește-te. Tu nu vezi că vreau să mă uit și eu la un film? Dragă, nu poți. Du-te și cumpără-ți agenda. Trebuie să-ți cumperi, ești în clasa a 3-a deja. Curând va fi ziua ta de naștere. Mamă, de ce ne trebuie toate prostiile astea? Nu vreau să mă duc înapoi în Etiopia. De ce? Pentru că m-am săturat de toate aceste chestii. Mama, de ce nu curăți casa? E deja mare. Nu e destul de mare, abia se învează să meargă. De ce nu merge? Păi, vezi, e destul de mare, poate să alerge foarte rapid. Și poate și să sară, ai învățat-o foarte repede. Alberta e cam obraznică. Alberta, îmi dai aia sau mă supăr? Mama, nu te supăra pe Alberta. E doar un copil. E un copil, dar este obraznică, Alberta. Dar nu e vina mea. Eu tot vreau pașaportul. Când vei fi mare, ai să ai pașaportul tău însuși. Dar nu pe al meu. Nu-l pune în gură, nu e frumos. Vai de mine. Dă-mi chestia aia, copile. Nu umbli pașaportul mamei, bun? Și nu aprinde focul. Cum l-ai aprins? Am aprins niciun foc. A, da? Acum cum, Bebelina? Asta poate să facă atâtea prostii, oare? Păi, mamă, fii fericită că ea tot are părul cafeniu. Are, dar e obraznică. De ce e atât de obraznică? Nu știu. În curând va împlini un an. Știu că va împlini un an. Hai, Alberta, vrei să te joci cu sora ta mai mare? Da, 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 Soia. Nu, nu, nu. Dragă! Dar, mamă, doream să mă joc cu ea oricum. Nu, pune-o jos, acum! Ia că... Copile, nu știu, Alberta, unde vrei? Vrei să ne uităm la TV? Da. Sau... Vrei să fii lăsată în piscină? Nu! Dar ar fi super! Ui! Aoleu! Acum, fetelor, ce v-a apucat? Trebuie să curăț acest loc. E mizerabil. Uite câte covoare și jucării și leagăne. Leagănele astea le voi scoate până când. De ce trebuie să le scoți? Încă nu are un an și trebuie... Nu e vina mea că Bebelina asta e obraznică, doar complet obraznică. Bebelino, taci! Ihi. Tac, tac. Pe bune, nu vrea să tacă. E doar o bebelină.
E doar mică. Mică, carabică, lasă micuțul tău că o bat dacă mai vorbește un cuvânt. Este obraznică, complet obraznică. Of, dar ce-a făcut? Mi-a luat și pașaportul. Cum merg la Liftopia dacă mănâncă pașaportul? Dar, mami, când ne ducem la... acolo, în Liftopia, dar după acest virus oribil și grecios, mai tacă-ți gura, că ne-a mai nebunit. Fără să știi că m-am săturat. Eu plec pe stradă și tu trebuie să ai grijă de ea. Pentru că dacă nu vei avea grijă, mă supăr pe tine mai rău de atât. Și să știi că nu-mi place când mă supăr. Mă supăr rău. Ai să mă supăr pe tine și pe Alberta dacă mai faceți un cuvânt. Taceți odată și faceți de treabă. Te las singure cu Alberta să-i nu uiți să-i schimbi scutecul și să-i dai lapte oricând va plânge. Pentru că dacă nu ai să faci aceste treburi, eu n-am să vin acasă și să nu uiți că azi trebuie să fac o baie. Dar de ce trebuie astăzi? Pentru că ea nu vrea să duminica sau luni să facă băi, pentru că nu-i place să facă băi. Duminica sau sâmbătă și îmi zice de ce n-ai făcut sâmbătă? Vezi? Și atât. Mai mult nu vorbesc cu tine. Acum plec, Mihaela, să ai grijă de Alberta, că dacă nu ai grijă de Alberta, am să vă omor, ok? Dar cum? Am să vă rănesc cu mătura. Pentru că Alberta e atât de poznașă, nu cred că ai să ai grijă. Dar eu plec. Hof, hof, hof. Unde pleci? În primul rând, mama, unde pleci? La magazin. Am uitat că trebuie să mă schimb dacă vreau să mă duc la magazin. Gata, mi-am luat hainele, că vă ucis dacă vă văd să nebuniți aici pe stradă și să nu uitați la Alberta nimic altceva decât lapte sau porție de mere. Bine, mama, îi dau porție de mere și îi dau totul ce e sănătos pentru un bebe. Nu-i da ciocolată, că nu este de ciocolată și de dulciuri, e prea mică, nici nu are un an încă. Bine, dar când o să împlinească un an? Mâine sau mâine sau în altă zi, am uitat chiar când, dar știu că va împlini ani foarte degrabă. Și tu vei împlini ani foarte degrabă, deci... Mama, ai lăsat ușa deschisă. Mamă! Ok, Alberta, pentru că sunt numai eu și tu, ce dorești să facem? Să ne jucăm. Să ne jucăm? Da! Cu ce? Cu ursulețul! Ursulețul vrei? Da! Bine! Îmi iau și eu un ursuleț? Bine, de ce vrei să ne jucăm cu ursuleții? Cred că vreau să mă duc sus. Bine, de ce nu-mi zici să te duc în brațe? Sau vrei singur să încerci să mergi? Vreau singură să încerc să merg și în hatenane. Vin și eu, cred. Bine, ce dorești să facem?
Ok, de ce fugi? Ce faci? Pot să mă joc pe tableta ta, ai jocuri pe tabletă? Dar ai zis că vrei să ne jucăm cu maimuțele. M-am răzgândit. Gata! Ai rupt o maimuță și a dispărut, că ai rupt-o cu dinții atât de ascuțit. Mama se va supăra pe noi când va ajunge. Și nu este treaba mea. Ușul ăla costă doar 5 lei. Nu costă doar 5 lei. Ia încearcă să numeri. 1, 2, 3, 5, 8, 100, vezi? Păi poate să fi costat mai mult de 10 sau 5 lei. Ce e 10? E după 100? Nu, e înaintea 100-ului și cu mai mult. E... Ce înseamnă înainte? Ok. Îți dau tableta, dar fii cu minte. Bine? Nu mă rupe și nu mă zgăli. Vrei să te uiți la un desen animat sau vrei să te joci în jocuri? Desene! Bine. Gata, poftim! Mulțumesc, ești bună! Acum vreau să mă joc. Ok, bine, joacă-te! Dar pot să mă joc azi? Unde? Acolo? Da, să joc. Ok. Joacă-te în pătuți, dar nu moldări tableta, te rog. Ok. Mă uit pe calculator un pic. Se joacă, se uită doar la desene, nimic altceva. Doar apasă că nu înțelege. Vai, ce faci atâta pe tableta mea? What? Ce faci aici, Alberta? De ce încaci? Ai spart-o în 3 bucăți. Nu e posibil așa. Nu e posibil. Alberta, de ce ai fi făcut una ca asta? Ți-am dat să te uiți la desene, nu s-o rupi. A costat mulți bani tableta. Și să strângi bani nu e ușor, Alberta. Ce te-a apucat? Am crezut că ești un copil educat. Soță, îmi poate rău, n-am știut că se strică. Nu mai vorbesc cu tine, ești o soră foarte rea. Înțeleg că ești mică, dar de ce ai fi făcut una ca asta? Soță, mihintine, îmi poate rău, n-am știut că tableta se poate strica. Am crezut că nu se strică. Se poate rău. Nu te iert. Ai făcut o mare prostie. Să-i zic lui mama. Nu e posibil, Alberta. Ți-am zis, nu călca pe tablete, sunt din sticlă, chiar și mama ta ți-a zis asta. Nu e posibil.
Și ți-am zis asta de multe ori. Cum nu ai făcut asta la tableta lui mama, dar ai făcut-o asta la tableta mea? Nu e, nu. Știu că doar ai vrut să te... Știu că ai vrut să strici, că nu-ți place cum eu pe tableta mea. Ești doar obraznică. Îmi pare rău. Îmi pare rău, n-am vrut să-ți stric tableta. O să plâng. Era preferata mea tabletă și singura mea tabletă. Scuze. Ce s-a întâmplat aici? De ce plângi? Mihaela, de ce plângi? Alberta, de ce apari speriată? Uite ce-a făcut din tableta mea, Alberta! I-a spart-o de ecranul e verde și nu se vede nimic. Cum, Alberta? De ce ai fi făcut una ca asta? Ți-am zis să nu faci prostia asta. Ți-am zis de multe ori. Dar tu ai stricat-o. Cum e posibil? Pentru că ai fost rea, n-am să-ți cumpăr tortă de ziua ta. Adică jucării n-am să-ți cumpăr de ziua ta. Ce zici de asta? Nu, era accident. Am crezut că am scăpat-o și apoi am vrut sorry. Și apoi am călcat-o din ea, că am vrut să ies din leagă și de asta. Nu te cred, Albert. Ai vrut tu să faci prostii. Pentru că tu mereu faci prostii. Of, Alberta, of. Îmi pare rău. E foarte serios. Și pentru asta nu primești mâncarele tale preferate, primești brocoli. Nu, brocoli! Nu vreau brocoli! Nu plânge, dar mi-a stricat tableta. Păi, uite, când eram la magazin, am văzut această tabletă. Am vrut să o iau tatălui tău, dar mi-am dat seama că are o tabletă și pentru că deja am cumpărat-o, nu știam ce să fac cu ea. Și iată, este Samsung 19. Dorești? Pe bun. Este Samsung 12? Da. Mulțumesc, mami, mulțumesc. Mulțumesc. Cu plăcere, draga mea. Am vrut să te ajut. Să nu-i mai dai lui Alberta lucrurile electronice. Dacă vrea să se uite la desene animate, pune pe TV. Bine, mamă, n-am să-i mai dau lui tableta telefonul, numai când a să fie mai mare și se va învăța o lecție. Chiar n-am vrut să-i rănesc tableta, a crezut că e rezistență și nu mă cred că am rupt-o din greșeală. Oh, ce păcat!